Salutare pasionați auto și nu numai! Ce credeți că vom face la acest RS5? Vă spun eu imediat. Pe partea de exterior va beneficia de o corecție lac, un polish profesional și o ceramică FineLab V3. Ne vom pune amprenta și pe partea de interior, unde scaunele vor fi demontate, pielea spălată, hidratată și mici recondiționări. Din păcate, mașina aceasta a fost neglijată foarte mult timp, a fost abandonată sub niște copaci, după cum bine vedeți, lacul este contaminat cu rășină. Din păcate, datorită faptului că mașina a stat mult timp, acest element de carbon și-a pierdut și el originalitatea. Și anume, și-a pierdut acel aspect lucios, devenind foarte mat. Clientul își dorește ca să iasă mașina de la noi din atelier ca nouă, așadar să nu înșelăm așteptările, să-i dăm drumul la treabă. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want. Această mașină, într-adevăr, a fost o provocare și pentru noi, datorită faptului că a fost foarte contaminată, s-au muncit foarte multe ore la ea. Acum că am reușit să-i redăm strălucirea, îi vom aplica o ceramică premium din gama FineLab cu o garanție 3 ani. Această ceramică oferă o protecție lacului și o va proteja de factorii externi. În plus, FineLab îi va oferi un luciu extrem de deosebit acestei caroserii. Încă un proiect dus la bun sfârșit, marca Mașină Îngrijită. Nu uitați să ne urmăriți în continuare pe toate rețelele de socializare, unde vă vom surprinde cu diferite proiecte. Pentru că nu uitați, detaliile contează. I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen.